4 tineri din Avric sunt cercetați penal după ce au fost prinși pe râul Olt pescuind cu plase monofilament. Ei au fost depistați în timpul unei acțiuni de patrulare la care participau polițiști și reprezentanți ai AJVPS Sibiu. Niciunul dintre tineri nu avea permis de pescuit. Acum ei vor răspunde în fața legii pentru infracțiunea de deținere și utilizare de plase de tip monofilament. Polițiștii spun că astfel de acțiuni vor continua pentru a descuraja fenomenul de braconaj piscicol.